Să crești mare, sănătoasă, să fie a mamei bucurie și a tatălui mândrie, bucuria tinereții și sprijinul bătrâneții. Eu sunt sora cea mare a vieții mare protectoare. Eu sunt sora cea protecție și destinul fetiței vă spun cum o să fie. Iar eu sunt sora cea mică, bineînțeles, și de la vieții eu o găsesc. Priviți cum mama o ține, iar tata e mândru, bine? Este atât de iubită, a fost tare, tare învătorită. A fost de părinți visată și de bunici mult așteptată. Care o vrei, pe aia mare sau pe aia mică? Ce copil drăgălaș, fată plângeraș, Domnul să-și se întoarce, îngeri să te iubească, stelă să te plătească, norocul să nu-ți lipsească. Să crești mare și mărică, să nu suferi de nimic, să ai parte de iubire și de multă fericire. Destinul să-ți sopească, banii să nu-ți lipsească, să fii fericită mereu și puternică precum un zeu. Să fii silitoare la minte, negăscuci în cuvinte, cu talente de actor și inspirație de scriitor. Eu să-ți dăruiesc și atunci când ești mare, tărătul pe Betlehem, unde te duci, unde limpezi, numeroși și rânci. Și atunci când va veni timpul să vii la casa ta, un prinț să-ți găsești, unul mândru ca în povești, cu el fericită să fii, să aveți numai bucurii și o mulțime de copii, să vezi lumea lung și lat, casa să-ți fie palat, să vezi minuni în lumii toate, nimic să nu-ți pară prea departe. Să-i sufletul curat și întotdeauna împăcat, să iubești mereu natura și să nu știi ce înseamnă ura. Să-i prieteni sinceri și fideli, pe care, la rândul tău, să nu înșeli, să-ți vină de întotdeauna și de la ei să nu cunoști minciuna. Pe părinți să nu-i dezamăgești, ei vor să-ți ofere tot ceea ce-ți dorești, ei vor să te ocrotească mereu, să-ți fie alături la bine și mai ales la greu. Nașa te-a ținut în brațe și în biserică a promis că o să-ți fie ca o mamă și prietenă la drum întins. Să iubești toate vieții și să te gândești la ea ca la o mamă, că ea bine le vrea. Să fie Elena dragă, să fii sănătoasă, să fii frumoasă, să fii cinstită, nu tot să fii iubită. În cazul să nu te cunoască, bucurii să ai în casă și să ai noroc, că toți mergi la noroc. Uite-o, Sofia Elena, dragă, tu pentru bunici respect să porți, că așa-i la nepoți. Cartea să-ți fie îndrumător, că pâinea caldă inima să-ți fie și sufletul de o caldă gingășie.
Se înțelege și el. Aoleu. Luți, drăguți micuți, în seara asta ți-am ursit de bine, dar în lume sunt și rele. Tu să nu te temi de ele. Să înveți să spui mulțumesc, să nu-ți fie rușine să spui te iubesc. Nu-i târziu, Elena dragă, să-ți ieși viața completă sus. Iar acum, dragii noștri, noi vă lăsăm. Lumea mare mergem să cutreierăm. Mergem și la alți copii să le ursim. Dar poate revenim și a doua oară la un frățior sau poate o surioară. Și înainte de plecare, să urăm la cinstită adunare. La mulți ani cu sănătate, mult noroc și spor în toate. Să fie umană, zicem bă, da proste. Hai, așa.